Hei, bun venit la un nou episod din Minecraft! Azi voi juca o mapă. Sunt pe Survivor. Oricum am hack, dar asta nu contează. Să-mi dau fly, așa. Și o să vă arăt mapa cum arată de sus. Și asta o să joc cu verișorul meu dacă vrea. Aici e munte, acolo... Da. Și cam așa arată mapa, e super șmecheră. Și acum și asta. Ok. Da. Și o să caut ce e aici. Și așa acum, gata. Și acum o să mă uit unde n-am mai mers. Ce e aici? Așa, acolo. Nu poate, frate, că mă enervează. Ia uite ce am găsit. Oficial e ciudat. No, gaura asta. Frumos. Ok, asta o să las aici. Și astea două. Și... să văd dacă am o armură. Da, deci n-am armură. O să iau o armură. Poate îmi trebuie. Ba da, am armură, da. Să beau. O să dau mai ușor. Hai, Gabi! Așa.
Ok, nu mă închid. Nu-i mă ăla. Nu dă. TNT. Mă lăsa să recalific mea și mă lăsa așa cum de pierd. Gata. Și acum să-i dau foc. Yay. Oh my god. Te-ai fript? Care ți-a fript? Tu te-ai fript? La cine? Scuzați efectele sonore. Trebuie să sufli nasul, că dacă nu sufli nasul, n-am să le elimini afară. Hai, și atunci mergem la injecții. Prefaceți-le că nu le auziți. Gata, hai. Unde-s picăturile? Eu pe de unde le mai iau? Acolo știam să-mi iau tot ce trebuie. Nu! Unde-i betadine? Acolo stai. De asta ți-am zis să le așezi, tu te-ai dus, Gata, am intrat. Bine mă așezam, mama, dar dacă tu mi le tot Păi mi mă, le ai dai. pus cutia aia care ocupa degeaba. Cutia aia ocupa degeaba. Și le lăsai grămadă pe astea. Cutia aia ocupa cu becul cu asta. Ei, da. nu Așa, știu deci, aia am pus-o. scuzați efectele sonore. Ia uite-te! M-am zis! M-am zis! Da, te-ai fript? De ce? Gata, le-am luat. Pupă. Ei, nu te lăs pe nervii mei, că n-am nici prostie. Dar nu mi-ai spus pe drum că te iei? Am zis că eu și mama, unde e băiatul? Nu văd să duceai. Te-ai am văzut ce ai făcut. Te-ai deștept aici, nu la mama, ca să dai și picăturile în nas. Hai, haide, Maria, nu umbla acolo, să văd ce faci. Du-te jos. Scuzați efectele sonore. Mâna. Care e? Da, și o să fac Care e mâna? aici. Și asta? Gabi, arată mama unde e. Scuzați efectele sonore. Și eu, una te las așa. Așa. Arată unde e și dacă nu te las așa. Înseamnă că nu doare, da?